Mă numesc Daniel Zvâncă și vă voi prezenta unul dintre modulele de analiză dezvoltate pe platforma HyperAnalyzer. Aceasta este o aplicație din familia Business Analysis, abordare modernă, îmbunătățită, a tehnologiei Business Intelligence. Analizele au fost dezvoltate de către echipa LogBiz pentru WinMentor, aplicație de tip ERP, foarte populară în România cu peste 9000 de instalări. Acest modul conține răspunsuri pentru cele mai frecvente întrebări din domeniul vânzărilor, achizițiilor, transferurilor între gestiuni sau dinamicii stocurilor. HyperAnalyzer este o aplicație extrem de performantă de tip desktop, care se instalează pe orice PC cu un sistem Windows XP, Vista, Windows 7 sau orice variantă de Windows Server de la 2000 la 2011. De asemenea, licențierea se face pe stația de lucru. Aplicația se conectează la orice sistem de baze de date cunoscut, gen Oracle, SQL Server, MySQL, Firebird, Informix și altele, dar și la fișiere de tip text sau Excel. Poate analiza milioane de înregistrări în câteva secunde, fără așa numitele cuburi predefinite, toate calculele desfășurându-se ad hoc în funcție de configurațiile introduse de utilizator. Setul de date propus pentru demonstrație conține peste 2 milioane de înregistrări pentru vânzări, achiziții și transferuri între gestiuni ale unei firme pe o perioadă de 3 ani. Interfața este extrem de simplă, minimalistă. Pagina principală se poate modifica ușor, fiind o pagină de tip HTML. Accesul către analize este foarte facil, cele mai recente regăsindu-se în stânga paginii. Încărcarea fișierilor de analiză durează în cele mai multe cazuri câteva secunde. Reamintesc că în acest exemplu sunt peste 2 milioane de înregistrări cu 60 de coloane, încărcarea efectuându-se în mai puțin de 5 secunde. Interfața minimalistă se păstrează, ea nu este dominată de butoane sau meniuri interminabile. Analizele sunt organizate în stânga paginii. Textul fiecărei etichete poate fi formatat pentru o mai mare flexibilitate în afișare. Analizele nu sunt stocate intern sub formă de cuburi de date. Ele conțin doar informații de interogare și afișare, fiind posibilă stocarea a sute de analize în cadrul acelui set de date fără utilizare suplimentară de resurse tip memorie sau spațiu pe disc. Analizele sunt organizate într-o structură ierarhică numită MindPath, în partea stângă a aplicației. Nu există nicio semnificație a ierarhiei alta decât cea organizatorică. Analizele se lansează și se execută ad hoc prin mouse dublu-click sau Enter. Să luăm ca prim exemplu analiza ieșirilor și vânzărilor pe agenți. Rezultatele sunt afișate cu configurația inițială, în care tipul de articol și moneda sunt câmpurile de grupare ierarhic superioare agentului. Operații ca sortarea sau drill down se execută cu un simplu click de mouse. Printr-o simplă selecție cu mouse-ul, urmată de apăsarea tastei Insert, putem să limităm setul de analiză pentru agenții cu vânzările de top. De asemenea, putem exclude din setul de analiză elementele selectate prin apăsarea tastei Delete. Adăugarea detaliilor suplimentare se face prin intermediul editorului de analiză. Analizele anterioare pot fi afișate și grafic, selectând nodurile corespunzătoare din MindPath. Pentru aceasta, echipa LogBiz a utilizat cele mai noi standarde promovate de experți în tehnica vizuală. Trenduri, tendințe, previzionări statistice condiționate de contextul afacerii sunt elemente de mare interes pentru analiști și manageri. Cunoscute și sub denumirea de analize What If, HyperAnalyzer este mediul perfect pentru stabilirea strategiilor de business prin condiționări complexe, tipice momentului actual. HyperAnalyzer-ul și modulele dezvoltate de echipa LogBiz se adresează analiștilor, echipelor manageriale și departamentelor IT, oferind posibilități de dezvoltare și integrare cu orice sistem existent. Generarea automată de rapoarte, transmiterea prin e-mail, combinarea datelor provenite din sisteme heterogene sunt numai câteva din posibilitățile de integrare în orice organizație. Modulul de vânzări, achiziții și stocuri conține circa 40 de analize din care amintim câteva categorii. Analize vânzări pe agenți, analize pe gestiuni, situația și variația stocurilor, vânzări versus achiziții, vânzări versus valoare de achiziții versus margine comercială, parteneri de top, furnizori, tendințe pe parteneri, grupe de produse, previzionări statistice.
Echipa LogBiz are pregătite alte două module la fel de atractive, analiza plăților și încasărilor și jurnalul financiar contabil. Aceleași posibilități de analiză pe câțiva ani, aceeași garanție acordată corectitudinii datelor. Contactați cel mai apropiat distribuitor WinMentor pentru oferta LogBiz privind aplicația HyperAnalyzer și module de analiză.